Salutare toată lumea, eu sunt Alex și bine v-am găsit la o serie de Minecraft Pocket Edition, să-i spunem. Și așa va începe lumea noastră. Hai să dăm New, evident că îi dăm Infinite Survival, Great World. M-a spawnat. Mamă, cu pagini ăștia care îmi plac mie. Sper să fie asta Dark. Nu știu cum, Doamne, chema. Da, ăștia-s. Da, am și o întrebare. Pentru ce, Doamne, arată-mă să rodogat astea? Nu mai știu, hai să tu culegem lemn. Da, ăștia-s Dark Wood, cum, Doamne, o chema. Nu m-am obișnuit încă. Da. Vreau să văd. De fapt, stai numai să văd ceva. Am uitat să fac o promovare lui Cristi, care îl cheamă. Aici la încărcări să-i fac o promovare, nu știu, acum văd că și-a făcut. Da, lui Mără, nu știu cum îl cheamă, Mără Runde, nu știu cum îl cheamă. Vreau să văd cum am navigat. Da, faza aia, cum, Doamne, i-am dat două lovituri am dat, alții îmi dădeau, pac, un pumn. Aici puteți să căutați la ăsta, cum să vedeți live-uri la jocuri video. Vă abonați și gata, live new. Am găsit 3 și gata pe live. Stai să scriem aici. They've chained it into nearly two other towers at the moment. Well, 3 others because it got the tier 2 in the bottom as well. And they've just been comprehensively out-rotating KT on the map. And this is just such a beautiful example of how... Bine, dar nu a venit ca să facem lumea noastră de pe rampă. Bă... De ce nu mă lasă? De ce nu-mi dă Skype-ul? De ce nu-mi dă Skype-ul? Trimit după aia mesaj. Bă, ce m-a speriat! Ce? Lag Infern se numește. Deci deja că mai cași tu mult. Tu, mă! Eu te urăsc pe tine! Ai auzit? Mă atacă câinii! Mă atacă câinii! Fugi! Mă atacă câinii! Fugi, Lady Gaga! Fugi! Cuțul rău! La locul tău! Era bun sprintul! Mă atacă Lady! Mă atacă Lady! Fugi, Lady! Nu te ține! Fugi, Lady Gaga!
să se mai ține după mine. Câinele vieții! Tot în față ca pionierii de acum. Nu știți cum îmi bate inima. Bine, să fugi, mă, că ăsta te prinde. Ăsta așa joacă cu noi. Am văzut un film care era tot de genul. Bine, dar era curs. Deci... Să ne luptă ca un adevărat băie. Au! Băi, de capul meu, cât îmi ia asta HP! Omoră-l! Cred că seria asta imediat o să mor. Bine, bine că nu trebuie mâncare, că altfel mă frigeam. Mă atacă câinele. Să cheme cineva aia de câini, mă, că n-am înțeles-o. Păi eu mă lupt pe aici? O să fiu cel mai mare... Vino, mă, încoamă să ne luptăm. Am scăpat el. Am scăpat. Auci. M-am lăsat acolo crafting table. Oh, vai de mine. Am făcut un crafting table. Cât am filmat deja? 7 minute. No, bun. Gata. Putem face 6. Oi de mine. Facem 2. Nu știu, vină și tu în lumea mea plină de peripeții. Mai mult explorăm pe ei să vedem ce este. O spawnat în... Dacă eram... Dacă eram... Da, cam acesta a fost și episodul de azi. Câinele urât care mă atacă. Nu uitați să like de toate neapărat. Seara lui taică-miu că pot și eu să fac ceva. Da? Să fac și eu ceva neapărat, dacă puteți. Încerc să dau de unde să fac o promovare. Scuze că am zis asta, dar după aia Cristi se râde. Da. Acesta a fost și episodul. Nu uitați să like de toate, share neapărat dacă puteți. Ne vedem la viitoare. Bye, bye!